Elon, te rog eu frumos. Elon, poți să vorbești, te rog, cu Elon și să-l rogi să nu mai posteze pe contul lui Elon? O perioadă măcar, să avem și noi un pic de liniște. Bine. Friguț afară, e friguț. Salutare tuturor și bine m-am regăsit. Suntem la Tesla în București și nu am venit să vorbesc cu Elon. Am venit să vă arăt cea mai vândută mașină din lume, care acum primește în sfârșit o modificare radicală. Somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. Sunt convins că dacă sunteți pasionați de marcă, ați văzut toate clipurile online, de data asta o să auziți părerile, primele impresii ale unui utilizator de durată destul de lungă de Model Y. Aici este varianta aproximativ pe care o conduc și eu. Între timp am mai pierdut niște senzori de parcare, n-a observat nimeni, însă aici avem și noul Model Y. Astăzi vreau să vă fac o mică comparație între generația anterioară și noua generație de Model Y și o să o comparăm un pic și cu noul Model 3, pentru că, în sfârșit, Tesla a tratat această mașină, cea mai vândută mașină din lume, așa cum trebuie și a făcut-o o mașină nouă de la un capăt la celălalt. Nu e 100% nouă, sunt multe chestii care se vor refolosi, dar acum arată în sfârșit ca un model de sine stătător din gama de la Tesla. Evident, o să observi în primul rând bara asta de lumină care te duce cu gândul la Cybertruck, dar în rest nu e Cybertruck. Și asta este o veste bună. Să începem în primul rând de la aspect, pentru că pentru cei mai mulți oameni forma asta și mașina asta întotdeauna a apărut ciudată. Dintr-un motiv foarte simplu. Sau că a îngrăbit un pic să ia un Model 3 din generația anterioară și l-a umflat cu pompa. Ăsta este efectul. Au refolosit atât de multe piese pentru a face toată chestia asta eficientă, mai ales într-o perioadă în care Tesla nu stătea așa de bine pe cash. Acum au și bani, au și resurse și pot să facă lucrurile așa cum își dorește și designerul, și inginerul, și toată echipa. De la generația asta însă au învățat extrem de multe lucruri și puțină lume înțelege cât de avansată rămâne vechea generație de Tesla Model Y. Sunt pregătit să spun că mașina asta este mai avansată cu cel puțin 5 ani față de toată industria la momentul actual. Asta va duce cartul față de restul competitorilor și mai în față. Și nu sunt plătit de Tesla, nu m-au invitat aici, dimpotrivă, eu am venit pe cheltuiala mea, pe timpul meu, dar trebuie să spunem adevărul. Mașina asta este făcută pe o tehnologie care încă nu este pe nicio altă marcă, adică acel casting. Dacă nu știți ce e castingul, efectiv bucata din față și cea din spate sunt turnate cu niște prese mari de tot și apoi sunt asamblate împreună cu bateria și așa obții una dintre cele mai solide și mai sigure mașini din lume. Asta este nu doar cea mai vândută mașină din lume, este și cea mai sigură și bate la costurile de operare, inclusiv vecinii de peste drum de aici care vând hibride. Este o mașină extrem de eficientă, gândită în primul rând ca să facă costurile cât mai reduse, nu doar pentru Tesla, ci și pentru cei care o vor opera pe termen lung. Așadar, mașina asta se transformă în aia, dar în esență rămâne cam același volum de mașină, rămâne cam aceeași poziție, aceeași statură pe stradă. Cu toate astea s-au schimbat câteva lucruri importante, în primul rând la design și dacă tot le avem aici împreună, hai să vă arăt câteva lucruri pe care le apreciez că le-au făcut, în afară de bara asta frumoasă de lumină, nimic de reproșat. Îmi place felul în care au abordat partea de aerodinamică, au făcut-o un pic mai eficientă, la mașinile astea este important, ea pare mai lată și mai solidă cumva. Însă, hai să ne legăm totuși de chestiile cu adevărat importante. Partea utilă. Îmi place chestia asta de aici. Asta este o protecție de borduri, de gărduțuri și de alte chestii. Eu, spre exemplu, la mașina mea, și o să dăm un cadru de afară când ieșim, am atins undeva aici, fix pentru că m-am încrezut prea mult în senzorii de parcare și nu sunt singur. Proprietarii de Tesla pățesc chestia asta des. Avem chestia asta, nici măcar nu este vopsită, este un plastic mat care va fi extrem de folositor pe toată durata de viața mașinii. Dincoace, după cum vedeți, este de desubt chestia asta și asta este la sacrificiu în zona asta. Apoi, dacă ne ridicăm un pic mai sus, o să vezi că de acum corpurile de iluminație, zic așa, blocurile optice sunt mai jos, iar aici este DRL-ul, Day Running Lights. Dincoace aveam un singur bloc optic mare aici. Este o abordare diferită. Prima dată au pilotat-o, au testat-o cei de la Citroen, dacă vă aduceți aminte. Întotdeauna nu mi-a plăcut abordarea lor, dar a prins la toată industria. Și asta este bine pentru noi toți, pentru că o sursă de lumină mai jos îți dă vizibilitate mai bună și ție și va
să zicem așa, deranja mai puțin pe cei care vin din față. Te vezi? Aici e DRL-ul sus, aici este DRL-ul în această bară de lumină pe care o să o regăsim și pe spate. Până când mai avansăm un pic, uite-te un pic la bara asta. Bara față la modelul ăsta vine așa. Dincoace, vezi, și am blocul optic despicat, de la jumătatea lui pleacă cumva așa. Dincoace pleacă de deasupra DRL-ului și practic face toată piesa asta de aici la sacrificiu în caz de impact. Mai mult decât atât, am capota asta care vine și se ternă fix aici cu muchia asta, din nou, seamănă puțin cu abordarea de la Cybertruck. Asta este tablă, asta este plastic. Aici am plastic și aici am tablă și aici am capota care vine în forma asta. Așadar, s-a schimbat un pic forma la capotă și sunt tare curios cum va afecta chestia asta, din nou, partea de utilitate, de mentenanță și de reparabilitate. Și dacă tot vorbim de partea de reparabilitate, să mergem repede în spate să-ți mai arăt o comparație interesantă. Asta e generația actuală, cu panoul ăsta, difuzorul ăsta, să zicem așa, negru, din plastic mat, și apoi avem bara și apoi avem capacul portbagajului, inclusiv cu stopurile despicate așa, da? Și acum, hai să mergem dincoace, unde avem acest difuzor, această chestie care este mult mai în spate. Adică am cel puțin 4-5 cm de plastic care ies și asta este zona care va fi cea mai afectată, evident, sau care va prelua acele mici atingeri atunci când dai cu spatele într-un spațiu îngust. Și aici apare o problemă, tot mai mulți producători fac mașini din ce în ce mai lungi și din ce în ce mai late și nici Tesla nu a scăpat de păcatul ăsta. Și atunci avem nevoie ca mașinile acestea să reziste mai bine la mici zgârieturi, mai ales prin parcări. Tocmai de aceea, partea de reparabilitate va fi rezolvată mai bine aici, pentru că un element separat, asta este plastic aici, aici am tablă, aici am această bară de lumină care o să vorbim imediat, încă o bucată de plastic și abia apoi am celelalte piese de tinichigerie. Sunt mai multe elemente, va fi mult mai ușor de reparat. Odată ce deschizi, o să descoperi însă că nu mai am blocul optic despicat aici, am o lumină de atenționare pentru cei care vin din spate, care este foarte folositoare la locul ei aici, dar blocul de aici a dispărut și face spațiul de încărcare și mai bun atunci când vii din spate. O să mai intervenim un pic la lucrul ăsta. Deocamdată mă interesează aceste comparații între cele două generații. Capacul se închide un pic mai sigur pe el față de cel de acolo, însă diferența cea mai importantă este la cum se aud ușile când se închid. În sfârșit, cei de la Tesla au înțeles că trebuie să sune ca o mașină scumpă dacă ceri peste 50.000 de euro, nu? Și atunci, când deschid, uite-te un pic aici. Vezi cum coboară geamul, da? Ei, când închid, hai să vedem cum se aude. Se aude mai solid. De ce? Sticla este mai jos și nu mai bălângăne. Mai facem o dată? Și acum același lucru. Aici coboară un pic mai puțin și când închid, sună mai gol. Sună un pic mai metalic, un pic mai gâjit. Totuși, asta este o mașină destul de nouă. E o mașină destul... Sună mai bine oricum chiar și decât la mine. Lucrurile s-au mai îmbunătățit așa pe parcurs, însă în cele din urmă au ajuns acolo unde trebuia. Este o mașină coupe, pentru că nu are ramă. Și acum se aude ca o mașină mai scumpă. Ai văzut cum se aude, cum bălângăne dacă nu o închizi complet? O altă diferență foarte discretă este chestia asta între oglinzi. Aici este într-o singură bucată, aici are linia asta tot așa pentru a îmbunătăți aerodinamica sau pentru a face măcar un pic diferită. În rest, inclusiv ornamentele astea de la camere sunt diferite, dar la capitolul camere, în continuare avem camerele de pe lateral, camerele din spate, camerele de sus, stereoscopice, însă acum, pentru a preîntâmpina problemele de care spuneam mai devreme cu bara, nu e doar chestia asta, acum ai și o cameră care se vede în bord și care, sper eu, să poate fi și înregistrată la fel ca toate celelalte, pentru că mașina asta înregistrează toate camerele tot timpul, dacă asta vrei. Cam asta este o comparație foarte rapidă, ar mai fi lucruri însă la interior. Aș fi vrut să vă arăt, spre exemplu, diferența de lipsă de preșuri, de protecție. Cum le spune asta? Apărătoare de noroi? Pe modelul care este aici existent, nu există acea apărătoare de noroi. Mașina mea îl are. Se poate cumpăra, dar eu cred că va trebui să faci tu efortul ăsta și să-ți iei o apărătoare de noroi care se poate clipsa aici și aici. Se găsește aftermarket.
Pentru România, eu cred că e o chestie utilă. Că nu e doar senin toată ziua, da? Vei avea nevoie și de așa ceva. Mai vedeți niște diferențe de capace. Este modelul Aero. Astea sunt capacele pe care le-am și eu, pe varianta de 19 inch. Nu le-am dat niciodată jos, deși de desubt este o jantă de aliaj. Dar capacul ăsta îmi place și mai mult. Acum, este ideal pentru aerodinamică să ai un astfel de capac. Varianta însă pe jante de aliaj arată și ea bine. Vă încurajez, pentru că mașina nu are roată de rezervă, să nu vă cumpărați decât cu varianta de 19 inch, pentru că anvelopele astea sunt foarte rezistente la pan, la boalfe, cum le mai spunem noi, sau alte chestii, și este și foarte bine protejată marginea asta a jantei. Uite, spre exemplu, aici este mai expusă, iar aici este mai în interior. Sper că de aici înainte să vedem mai puține Tesla cu buzele astea ciobite. Vezi? Uite diferența. Bine, aici avem și niște anvelope care nu bag mâna în foc că sunt ideale pentru mașina asta. 255 pe 45 pe 19, ba dar, cam fi. Dar chestia asta nu trebuie să fie așa. Vezi ce diferență? Aici măcar janta este protejată, aici este argintie, aici este neagră. Și asta este partea de aliaj aici. Somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. Nu mai sper că au intervenit inclusiv la acest Upper Control Arm. Este o piesă care scârție pe Model 3 și Model Y, variantele din primele generații. Dar uite-te și tu cât de discrete au ajuns piesele astea. Aici se poate vedea o mică parte din ansamblul de suspensie, pentru că Tesla a intervenit diferența între cele două mașini și la această parte de suspensii. Toată lumea subestimează cât de ușor de întreținut este o tapiserie albă. O să-ți arăt un cadru cum arată tapiseria mea după aproape 4 ani, dar nicio problemă. Însă, diferența importantă și schimbarea de la o generație la alta este că scaunele de acum în față sunt perforate pentru că au nu doar încălzire, ci și ventilație, sunt mai late și sunt un pic mai confortabile. Am pierdut o manetă, o să vezi dincolo. Ecranul este aproape la fel, iar zona asta de aici a fost gestionată mult mai fain. Inclusiv bordul și toate materialele arată mai bine. Însă în spate mai este un secret pe care multă lume l-a scăpat. Pe noua variantă, în spate, vei avea o altă profilare a scaunelor. Cele două scaune, stânga-dreapta, au fost făcute o idee mai late, se poate sta și pe mijloc, dar de acum pot fi și controlate electric. Aici nu aveai niciun control. Singurul mod în care poți regla spătarul este așa. Ori l-aduci aici ca să-l cobori, ori îl apeși cu mâna și singurul lucru pe care îl poți acționa, sunetul acela electric pe care l-auzi, este efectiv deblocarea de la piedica de aici. Da, poți rabata fracționat, dar trebuie să-ți reglezi manual spătarul. Nu e neapărat o chestie care avea nevoie de un upgrade, dar este binevenit și o să-ți arăt dincolo. Însă spațiul din spate rămâne în continuare mult subestimat de cei care nu și pot imagina că un adult poate sta într-o astfel de mașină, inclusiv în generația anterioară. Și mai sunt și niște diferențe la sticlă, ți le zic dincolo. Somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. Toată lumea o să știe că ți-ai luat o Tesla nouă, pentru că de acum, în loc de niște stopuri de pe spate care erau luate de pe seria 3, de pe Model 3, vei avea această bară de lumină, cea mai lungă din industrie, 1,6 m, și pentru asta s-a făcut o piesă specială ca să se toarne dintr-o singură bucată chestia asta pe care o vezi aici. LED-ul acesta roșu este suficient de puternic încât să vadă și logo-ul Tesla și să reflecte lumina pe jos. Afară, noaptea, o să se vadă frumos. Și acum se vede un pic roșu, aici suntem într-o zonă bine luminată, dar o să vadă bine la exterior și va da o mai multă personalitate acestei mașini. Eu cred că este și o chestie de siguranță, pentru că bate aici jos și atenționează pe cei care se apropie. Îmi place și chestia asta din lateral, care te ajută pentru cei care vin din lateralul, spre exemplu, din coace, pe generațiile astea este rezolvată din acest bloc optic. Da? Și aici se va vedea, dar asta este suplimentar. Aici este un ochi de pisică, pentru că în anumite piețe ai putea teoretic să pui și un încărcător aici, este pe partea cealaltă, însă de la exterior, alte lucruri importante, eleronul acesta aerodinamic, care din plastic, nu m-aș lega foarte mult la partea de estetică, pentru că frumusețea sau felul în care percepem o mașină poate fi destul de subiectiv. Mi se pare însă foarte important ce se întâmplă la interior. Până să intru însă,
trebuie să-ți arăt că din exterior puțină lume știe, înțelege cât de mare este acest plafon panoramic. Nu ai o trapă pe Tesla, nici nu cred că ai avea nevoie decât dacă ești neapărat fumător. Asta este un minus pentru fumători care vor trapă, dar de aici și până aici am o singură bucată de sticlă. Și de aici până aici mai am și parbriz. Și am aceste ștergătoare care se văd un pic deasupra, sunt încălzite, duzele funcționează foarte bine, întotdeauna mi-a plăcut apăsarea lor. Apropo, schimbul de lamele este vreo 100 de lei, recomand să le schimbi un pic mai des ca să nu ajungi să zgâri geamul. Însă, bucata asta de sticlă a fost schimbată. Toată sticla de pe mașină este îmbunătățită. De aici înainte, față de generația anterioară, obții o eficiență energetică mai bună care se va transforma și în economii la curent, adică la drumurile lungi, vei avea autonomie mai mare, pentru că pur și simplu mașina nu va munci la fel de mult cu compresorul, cu pompa de căldură să facă frig sau caldă mașina. Pe aici se pierde mult mai puțină căldură, dar în același timp și se reflectă mai multă căldură vara. Pentru că, din ce am auzit eu de la oamenii de la Tesla, s-au băgat tot felul de particule de argint care să reflecte radiația în timpul verii. Asta putea fi o problemă. La mine nu e neapărat o problemă, deși este fotocromică, are însă, se poate încinge în zilele extrem de călduroase. La fel, toată partea de sticlă a fost îmbunătățită pentru confort, nu doar acustic, dar și termic, și aici se vede cel mai bine. Uite cât de guroase aici. Avem 2 foi de sticlă cu o folie între ele și o să percepem cel mai bine la interior dacă le ieși bine chestia asta, pentru că nu este lucru ușor să pui o foaie de sticlă și să o închizi pe niște garnituri și apoi să obții etanșeitate, dar și partea de acustică, care vor fi foarte de folos, mai ales când ne vom bucura de sistemul de infotainment. Același chestie și pentru ușile din spate, același acces foarte bun, foarte spațios, e gândită clar ca o mașină de familie pentru cei care au nu doar copii, poate și animale de companie și care au mai multe bagaje, dar la scaunele din spate o să revin îndată pentru că vreau să mă concentrez însă pe locul șoferului. Ce bine sună ușa aia când se închide. Cu ocazia asta pot să arăt și singurul scaun din mașina asta care are suport lombar, pentru că Tesla spune că a făcut niște măsurători pe baza datelor pe care le colectează și se pare că 99% din utilizatorii din dreapta nu foloseau niciodată suportul lombar, așa că l-au scos. Pe scaunul din dreapta nu ai așa ceva. În rest ai scaunele electrice și nu le ai doar în față, o să le ai și în spate, o să arăt imediat. Dar la poziția șoferului nu s-a schimbat mare lucru. S-a schimbat însă volanul, care mie mi se pare că este o idee mai mic, mai sportiv și slavă Domnului ne-au lăsat măcar o manetă. Avem o manetă pentru semnalizare și atât. Atât, doar semnalizare. La 3 ai semnalizatorul aici. Poți să-l vezi acolo pe mașină, însă aici am o manetă. Pentru a da înainte sau înapoi, bate să folosești ecranul, așa cum am mai văzut pe Model S, pe Model X sau pe Cybertruck. În rest, rotițele astea de aici, niște comenzi, un volan însă care îți dă senzație de sportivitate și asta abia aștept să văd cum se simte și când o să conducem mașina. Pedala asta, spre exemplu, o să vă vând un pont. Ea este îmbrăcată într-un cauciuc ieftin negru. Există niște vânzători de aftermarket care fac niște chestii, niște ornamente cromate pentru ambele pedale. Le poți cumpăra cu 20-30 de euro de pe internet ca să arate totuși un pic mai bine. Da, crom delete peste tot, dar eu cred că la pedalier ar merita să, nu știu, doar zic. Hai să mai vedem un pic partea de interior, pentru că avem o consolă nouă. Partea de torpedou este în continuare destul de spațioasă, pot să bag mâna și mai încap chestii aici. Însă, acum pot să descoper zona de cup holdere cu această ușiță și asta se duce în partea cealaltă. Iar aici este o gaură neagră în care vei pierde chestii. Tocmai de aceea, aftermarket, se găsesc chestii pe care să le pui să mai creezi un etaj aici. Mulți dintre noi au cumpărat așa ceva. De desubt, am partea de încărcare wireless. Aici poți să pui în continuare 2 telefoane la încărcat pe un suport frumos din Alcantara. În continuare o idee foarte bună. Este acolo, dacă îți pui Waze-ul va fi însă o problemă. Și tocmai de aceea apar tot felul de soluții aftermarket cu chestii care se lipesc aici sau se prind în ventilație aici. Pentru că pe sistemul de infotainment ai o grămadă de chestii, este super grozav, dar nu ai Waze. Și dacă mă aude cineva la Tesla, nu știu, călcați-vă și voi pe mândrie, faceți un deal cu Tim Cook, puneți CarPlay pe mașinile astea într-o fereastră măcar. Sunt unele chestii care merg foarte bine pe CarPlay, Tesla nu le face perfect pe toate. Dar până în alta, sistemul de infotainment arată bine. Este noua generație cu margini un pic mai subțiri, este tot pe 15 inch, este un ecran foarte bun la mine, n-am absolut nimic să reproșez, niciodată n-am avut probleme, dar nu ai în față vitezometru, toate vor fi aici când o să mergi cu ea.
tot caut maneta, dar nu o găsesc. Aici trebuie să-mi apară chestia asta. Uite, vezi, îmi cere cheia pentru alte lucruri. Însă, în rest, dacă ai mai văzut un sistem de infotainment de la Tesla, o să-l recunoști. Sunt toate lucrurile care ai nevoie. Ai parte de muzică, ai aplicații native de entertainment de la aproape toată lumea. Spotify, Apple Music, YouTube Music, Amazon Music, Audible, Apple Podcast. Deci toate chestiile, inclusiv karaoke, inclusiv jocuri pentru care vin tot felul de lucruri de felul ăsta. Pentru cei care nu știu, în continuare, partea de climatizare, tot de pe ecranul va trebui să o folosești, dar ea devine un pic mai intuitivă. Trebuie să folosești un sistem. Uite, spre exemplu, aici este o cameră, dar undeva aici, care ar fi un radar, care urmărește pe cei din mașină și este capabil să ajusteze climatizarea în funcție de locul în care stau. Și pentru că de acum protecția termică este mult mai bună, ventilatoarele vor merge mai încet, pentru că nu vor trebui să muncească atât de mult. Voi avea așadar și economie la curent, pentru că mașina este mai bine izolată, dar în același timp vei avea economie și la compresor și la zgomot. Adică o să fie o mașină mai prietenoasă și mai liniștită și asta ne aduce la calitatea sunetului, pentru că în mașina asta, 16 boxe subwoofer, puține lume înțelege că mașinile astea sunt cele mai bune pentru audiofili. Adică eu nu am întâlnit o mașină care să audă atât de clar și atât de bine. Și asta, încă o dată, este electrică, nu are vibrații, nu trebuie să se bată subwooferul cu sunetul de motor diesel, dar este și foarte bine izolată și toată zona de sunet este făcută în casă. Nu trebuie să urle pe aici Harman Kardon, Bang & Olufsen sau Burmester. Sunt 16, unele sunt ascunse pe aici, nici măcar nu le vezi. Există niște microfoane iarăși ascunse în zonele astea. Această lumină de aici, spre exemplu, a fost schimbată. Pe aici undeva sunt ascunse niște microfoane care preiau vocea celor din interior când vorbești, mai ales la telefon, într-un mod mai inteligent și pot să fac un pic de triangulație a sunetului în funcție de cine vorbește din mașină, inclusiv cei din spate au microfoane. Sunt multe chestii de bun simț băgate în mașina asta, dar sunetul este una dintre chestiile care pe mine m-au câștigat și, încă o dată, pe care puținul meu înțelege cât de bune sunt în aceste mașini. Zici că sunt vânzător la Tesla, dar după ce am trăit cu una, pot să vă spun și chestiile bune, dar și chestiile mai puțin bune. În continuare, îmi lipsește un ecran aici cu vitezometrul și cu Waze-ul. Asta îmi lipsește. Îmi lipsește maneta aia de aici, mi-ar fi plăcut. Dar am primit scaune mai confortabile, încălzite și ventilate și asta îmi trebuia. Consola asta centrală de aici este ok, dar multă lume ajunge să-și pună telefonul și alunecă de aici. Așadar ai loc pentru doar 2 telefoane, celelalte 2 vor sta în cup holder. În sfârșit, priza de 12 V este aici și pot să-mi pun un încărcător din ala bun de pe GBE. Avem încărcător de mașină care poate încărca și laptopuri. Când îl puneam aici se lovea tot timpul când închideam. Mulțumesc Tesla că ne-a ajutat să vindem mai multe încărcătoare bune. O altă chestie importantă, da, ai 1.000.000 de culori de aici înainte. Poți să vii în mașină și să schimbi culoarea asta. Îți trebuia? Nu. E nice to have? O, da. Vii aici, fain, frumos și faci asta. Schimbi culorile și o faci exact cum vrei tu. Trebuie. Adică chestia asta mie mi se pare very nice to have. Eu seara, spre exemplu, vreau să o fac cu roșu. Roșul nu-ți afectează vederea, dar dă un ambient foarte, foarte plăcut. Și mai sunt și alte setări pe aici, o grămadă de lucruri pe care poți să le faci. Doar de releul ăla este momentul ăsta atât de puternic încât în foarte multe situații mai bine lași luminile pe automat, pentru că altfel există riscul să uiți. Uite, spre exemplu, mi-a apărut meniul de... Ia uite, pot să dau. Pam, pam. Uite, vezi? Așa intri în drive, așa dai în reverse. Și iarăși o chestie drăguță, avem partea de camere. Uite, știu cât de clare sunt. Mi se pare că parcă le-am mai îmbunătățit un pic. Acum am spălat camera din față. Există un buton prin care poți să dai să se spele camera aia frontală de acolo, că ea stă un pic la sacrificiu, iar în România să speli e o chestie utilă. Știi ce repede se curăță după. Și poți să fac așa. Poți să fac așa sau poți să fac așa. Camera de pe spate, cele 2 camere de pe lateral, de pe unghiurile moarte și camera de față. Chestia asta mi se pare super cool. Uite câte camere. Și astea sunt doar 4 din cele 9 sau 10 dacă nu greșesc și toate se pot vedea prin aplicație de la distanță. Și sunt o mulțime de update-uri care să mai vină de la distanță pentru mașina asta. Deci tu, odometru la 8 km. Abia aștept să mai pun eu 100 peste. Abia aștept să conduc mașina asta. Sunt tare curios de ea. Hai să vă mai zic repede câteva chestii. Îmi place abordarea asta. Am aici textil. L-am văzut pe Model 3. Eu am doar Alcantara pe mașină. Și combinația asta de materiale cu pielea perforată, cu textil, cu Alcantara, cu piele cusută, cu chestia asta de pe bord. A dispărut lemnul ăla frumos de pe bord, mi-mi plăcea și lemnul, dar chestia asta arată și ea destul de plush, așa, destul de fancy.
fac un interior să arate un pic mai premium. Mașina asta trebuie să străduiască totuși să ne ceară 52.000, la nivel declarativ 52-53 pentru varianta dual motor long range când o să iasă. Ar fi arătat mai bine pe alb, părerea mea. Dacă ții o Tesla, ia-ți interior alb, mergi pe încredere și o să mulțumești mai târziu, mai ales vara. Dar uite, chiar și chestia asta neagră de aici arată mai bine și arată un pic mai de calitate decât ce am primit eu. Până și plușul ăsta pare un pic mai bun și pe jos toate materialele par mai bune, inclusiv, uite, chestia asta nu mai este doar o bucată de piele de la un capăt la altul elastică, acum este un astfel de sertar. Uite cât spațiu este la picioare. Enorm, foarte mult spațiu, inclusiv pentru cel din mijloc. Prize de USB-C de care evident am zis, gura de ventilație și în sfârșit ecran de 8 inch în spate pentru a controla nu doar ventilația, ci și zona de multimedia, iar cei din spate pot de acum să își conecteze nu unul, ci două dispozitive pe Bluetooth, astfel încât șoferul și cel din față să fie total decuplați de cei din spate. Le pui căști cu Bluetooth și ai uitat de ei. Asta dacă nu cumva au venit cu căștile lor de pe Gadget Boutique. Dar serios acum, dacă vrei să te legi la sistemul de infotainment de aici și vrei, spre exemplu, să te uiți pe Netflix sau pe YouTube împreună cu cineva, îți pui fiecare câte o pereche de căști Bluetooth, le legi la mașină aici și te uiți pe un ecran fine de 8 inch care stă exact acolo unde trebuie și nu-ți descarci telefonul și nu-ți consumi datele de pe abonamentul tău. În rest, pe ușă, iarăși, materiale bune, da? Am în continuare textil, alcantara, această ilumină arhitecturală, butoanele de deschidere sunt mai măricele acum, boxele sunt peste tot și când închizi se face liniște. Iarăși, încă o dată, nu pot să insist destul în legătură cu chestia asta, mașina este mult mai silențioasă. O altă chestie nouă, ia uite aici. Am obținut niște butoane din astea pentru a controla spătarul. Așa ridici, așa dai înapoi. Și când ajung la capăt, nu atât, dai înainte și înapoi. Pentru a încălzi scaunele le controlezi de aici, ventilație nu ai pentru locurile din spate, pentru că aceste două locuri din spate au fost lățite și acum sunt și mai confortabile și se simte că sunt mai confortabile. Ce am pierdut? Am pierdut încălzirea pentru al treilea scaun, al cincilea, de fapt aici în mijloc. Acum nu mai este încălzit electric, dar eu cred că odată ce mașina se climatizează nu vei mai simți lucrul ăsta. Plus că românii fac din ce în ce mai puțin copii, așa că nu cred că vei avea neapărat o problemă cu al cincilea loc din mașină. Din păcate. Probabil, așa cum zice Elon Musk, ar să face mai mulți copii, nu știu, fiecare decide pentru familia lui. Hai să vă arăt repede portbagajul și Francu. Enorm de mult spațiu de depozitare, mai mult decât suficient pentru orice familie. Încă o dată, o chestie pe care puțină lume o înțelege este cât de mult spațiu, sunt mai 2 metri cub când rabatezi și scaunele. De acum am butoane care fac chestia asta electric și foarte elegant. Nu doar că le coboară, dar pot să și apăs pe butoane să le ridic. Această etajeră o pot pune aici, foarte ușor. Eu nu i-am simțit lipsa, dar uite cât spațiu mai este aici. Sunt mașini care au tot portbagajul doar cât este sub capacul acesta de aici. Și în stânga și în dreapta sunt tot felul de accesorii aftermarket pentru aceste goluri, în care de asemenea poți să-ți pui o grămadă de lucruri. Dar aici încap două geamantane mici sau unul mare cel puțin. Încap o grămadă de chestii care poți să și uiți că sunt acolo. Și atunci ai făcut așa. Există companii care vând inclusiv saltele pe dimensiunile astea și poți să dormi în mașina asta. Hai să arate. Se poate dormi în mașina asta. Are camp mode. Poți să dormi în mașina asta și poți să vezi stelele noaptea. Îți iei Tesla și nu mai trebuie să-ți cumperi cazare. Că dacă ți iei mașina asta, s-ar putea să rămâi fără bani. Cum? Și ei vând salteaua. Au început să vândă și salteaua? N-am văzut-o. O să mă uit. Dar mai este un spațiu pe care iarăși puțin lume știe că e acolo. Uite că mai este spațiu inclusiv aici. Aici vei uita o grămadă de lucruri. Ei, așa cum o vezi, mașina asta poate fi folosită pentru a căra aproape orice. Și o chestie pe care eu am observat-o și am folosit niște softuri de pe net, niște site-uri pe care am făcut comparația asta. Gândește-te un pic cu ce fel de mașini ai comparat Tesla Model Y când vine vorba de spațiul interior. Poate te gândești că o compari, nu știu, de la BMW cu un X1, X2, cu un Q3, ok, cu un X3, pare mai verosimil. E bine, s-ar putea să fie nevoie să te duci să cauți, dacă vrei să ajungi la același spațiu interior și la același spațiu de depozitare,
BMW X5, Audi Q7 și chiar și Audi A6 Allroad. Singura mașină care bate la spațiu de depozitare este Skoda Superb Combi. Nu o să-ți vină să crezi. În rest, bate aproape toate SUV-urile de pe piață din același segment și din segmentele superioare. Ăsta este unul dintre marile avantajele unei mașini electrice. Ai să arăt și francul. Tesla a păstrat francul acela mare. Pare o idee mai măricele în momentul ăsta, însă au furat o idee bună de la cei de la Ford. Chestia asta are drain, acum are scurgere. Practic, în plasticul ăsta poți să pui inclusiv gheață ca să spui băuturile la rece. Nu știu ce ai face chestia asta. În cultura noastră nu avem așa ceva. Holy shit! Yo! No, bro! O chestie pe care eu am modificat-o, am upgradat-o cu un accesoriu luat de pe internet, este să iau lumină de la butonul de urgență, pentru că sunt obligat să aibă un buton care să deschidă francul în cazul în care cineva rămâne blocat aici. Să zicem că pisica ta e suficient de deșteaptă, ai băgat-o aici, n-ai observat, apasă butonul să se salveze. De la acest buton se poate lua curent încât să pui o bandă LED de jur împrejur, lucru pe care nu înțeleg de ce Tesla nu l-a făcut. Ar fi trebuit să-l facă. Chestia asta este elastică și efectiv la mine în franc există o bandă LED de jur împrejur. Există și niște preșuri suplimentare pe care poți să le cumperi, însă dincolo de lucrurile astea, chestia care pe mine mă interesează cel mai mult, au pus chestia asta unde trebuie. Bușonul ăsta este acum unde trebuie ca să pui lichidul de parbriz. Înainte era sus și de fiecare dată când îl deschideam, se închidea la loc. La mine e aici, acum e aici. Hai că deja am intrat în prea multe detalii. Ia să vedem cum se închide. Știi că există kituri de soft close pentru mașinile astea aftermarket, iarăși? Drăguț. Mai sunt o grămadă de chestii de vorbit despre mașinile astea, pentru că de ce am intrat în detalii, de ce am venit să o văd static. Cred că și mașina asta, noul Model Y, va fi cea mai vândută mașină din lume. Vânzările au încetinit în ianuarie. Nu știu dacă este neapărat doar vina lui Elon, dar și schimbarea de model, pentru că de la generația anterioară, de la Model 3-ul vechi la Model 3-ul nou, schimbările au fost foarte valoroase. Am condus mașina asta într-un clip, într-un test drive detaliat și am simțit pe pielea mea ce înseamnă o suspensie mai bună, o insonorizare mai bună, o mașină mai bună. Același lucru se întâmplă în sfârșit la Model Y, care este o mașină mai spațioasă, mai înaltă și de acum și mai bună. Astea două împreună sunt nu doar cele mai bune și mai eficiente, dar și cele mai sigure mașini și tocmai de aceea cred că vor fi în continuare foarte bine vândute. Mașinile astea bat la eficiență, siguranță, la economii pe toată durata de viață, aproape orice altceva de pe stradă, chiar și din segmente mai jos de preț, de 52.000 cu TVA, cât este în momentul ăsta un Model Y. Nu avem încă prețuri oficiale, ne așteptăm să nu sară de 54.000, sper, cu TVA inclus, și de pe la vreo 44.000 un standard range cu un motor. Și acum întrebarea o să fie ok, pe care să mi-o iau. Eu cred că dacă nu te grăbești foarte tare și vrei o mașină care să mergi la drumuri lungi, să ai cea mai bună eficiență, nu cred că ai neapărat nevoie de două motoare decât dacă ești tu mai sportiv din fire sau dacă stai într-o zonă cu foarte multă zăpadă, cu teren accidentat. Pentru că, în realitate, pe o mașină electrică, controlul tracțiunii e atât de bun încât cu un singur motor și un pachet mare de baterii poți obții maximum de mașină în banii pe care ai cheltuit. Așadar, în loc să dai 52.000, probabil să o iei la un 47.000-48.000 când o să apară. La Model 3, varianta aceasta de long range, single motor, un motor cu baterie mare, a venit un pic mai greu. Dar dacă vrei varianta cea mai accesibilă pentru navete de zi cu zi, cred că te vei descurca fără probleme cu o variantă cu un motor și bateria mai mică, standard range. Așa va fi probabil aia de 44.000. Nu cred eu că o să fie chiar 44, probabil va fi un pic mai mult, dar pentru navetă de zi cu zi și foarte mult oraș va fi mai mult decât în regulă, mai ales că autonomia a fost îmbunătățită cu niște zeci bune de kilometri pe care abia aștept să le verific la o călătorie de aici până la Buzău, unde tocmai ce s-a deschis un nou supercharger. Avem un V4 în sfârșit în România, care poate da până la 400 de kW, ceea ce înseamnă că opririle de încărcare vor fi de aici înainte și mai scurte, încât nu vei avea timp să bei toată cafeaua aia când te oprești la un supercharger la un drum lung. Dar despre asta mai vorbim și în alte clipuri. Deocamdată vreau să le mulțumesc celor de la showroom-ul din Pipera, care au fost suficient de amabili încât să-mi pună un Y vechi, Y-ul nou și 3-ul ca să vi le pot arăta împreună. Însă, la final v-am lăsat un easter egg, ca să zic așa. Asta este singura mașină Model S care se mai poate cumpăra în România. Este un Plaid. Nu vă încurajez neapărat să o luați, deși este cea mai rapidă mașină de serie, 2,1 secunde până la 100, peste 1000 de cai. Acest Plaid este singura mașină pe care o mai poți cumpăra pentru că Tesla a oprit vânzările de Model S, se poate cumpăra doar ce a fost pe stoc.
Pentru că intuiesc eu, deși nu există nicio declarație oficială în legătură cu asta, nimeni de aici nu mi-a spus așa ceva, că se schimbă modelul și la Model S, care așteaptă, dincolo de niște facelift-uri, o schimbare de model de prin 2016. Nu știu dacă vine să credeți, mașinile astea sunt în piață de atât de multă vreme, încât Tesla Model S așteaptă o schimbare de model din 2016. A primit foarte multe upgrade-uri și update-uri, dar nu a fost schimbată niciodată complet, așa cum s-a întâmplat deja la 3 și la Y. Și cam atât însă pentru astăzi. Mă opresc aici cu această prezentare statică. Încă o dată abia aștept să conduc mașinile acestea. Deja am văzut niște imagini pe internet. Jay Leno a avut șansa să stea de vorbă și cu designerul șef, cu Franz, dar și cu Lars, care s-a ocupat de partea de inginerie și am aflat câteva chestii interesante și de acolo. Încă o dată, vreau să văd cum se simte mașina pe stradă. Eu sunt un utilizator de Y, uite-l acolo. Mașina mea în continuare. A mea are 2 manete, are senzor de parcare, scaune reglabile. Am o grămadă de chestii care nu au mai venit pe noile modele, dar cu toate astea cred că vine ziua când va trebui să schimb și eu mașina și în 2025 voi schimba mașina mea cu altceva. Sunt tare curios încă cu ce. Nu sunt convins încă de niciuna. Eu, pentru mine, spre exemplu, nu cred că voi alege încă o dată Model Y, pentru că nu cred că mai am nevoie de atât de mult spațiu. Vreau ceva un pic mai sportiv, un pic mai jos, dar mai vedem, mai vorbim despre chestia asta. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut astăzi, știi ce poți să faci. Apasă pe butoane, dă un like, un share și un subscribe. Vreau să le mulțumesc membrilor noștri pentru susținere și, încă o dată, le mulțumesc celor de la Tesla că ne-au primit aici. Abia aștept să ne dea mașina, să o conducem pe stradă, pentru că deocamdată nu poate fi înmatriculată. Au început să ia precomenzi, dar mai departe decideți voi ce faceți cu banii voștri. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine!